Vă salut cu drag. Nu mai este nicio noutate pentru noi că traversăm împreună o perioadă grea, poate una dintre cele mai grele perioade ale acestei generații. Contextul social, medical, economic, despre care încă nu știm în ce măsură va fi afectat, și aș spune eu, mai ales religios, este unul mai mult decât sumbru. Nu spun aceste lucruri cu niciun chip pentru a provoca mai multe griji, frământări sau panică în dreptul dumneavoastră. Însă e important, cu atât mai mult cu cât aceste zile nu sunt deloc în controlul nostru, să le privim cu o atitudine realistă. Până acum 3 luni, lumea întreagă era într-un tăvălug al dezvoltării fără precedent. Până acum 3 luni, oamenii nu-și făceau griji la o scară atât de largă pentru viața lor. Și ca să venim aici mai aproape, în țara noastră, până acum 2 săptămâni oamenii căutau locuri exotice pentru vacanța din vară. Foarte mulți își căutau locuri potrivite în care să meargă cu familia pentru perioada asta a sărbătorilor care urmează. Nimeni nu ne așteptam, poate cei mai pesimiști dintre noi, că această molimă va ajunge tocmai din China și pe bătătură la noi. 2 săptămâni. Să spun mai mult de atât, până de curând, într-o formă sau alta, serviciile religioase erau aprobate. De aseară, ni s-a transmis că dacă avem ceva de comunicat credincioșilor, trebuie să o facem cu ajutorul internetului. Sunt destul de tânăr încât să nu fi experimentat nici un pic perioada comunismului. Nu am prins nici Revoluția. M-am născut imediat după ce Revoluția s-a petrecut. Nu știu cum a fost atunci pentru dumneavoastră, cei care ați fost, poate, în primele rânduri ale mișcării populare de atunci. Însă, cât despre mine, mi se pare aceste zile ca formând cumva poate cel mai negru scenariu prin care trecem nu doar ca stat, ci ca întreagă omenire. Am auzit la un buletin informativ că peste 900 de milioane de oameni de pe întreg globul pământesc sunt izolați sau în carantină, așteptând rezultate. 900 de milioane de oameni. O lume întreagă, îngrijorată, speriată. Nu e intenția mea ca în această seară să îngrămădim și mai mult frământările și grijile. Însă e complicat atunci când dintr-o dată, din liniștea
vieții fiecăruia dintre noi apare mai întâi o idee care se mărește, devine din ce în ce mai reală și ne izbește cu putere și cumva ne determină să credem că trăim un coșmar. Realitatea însă e alta în ceea ce privește coșmarul. Criza prin care navigăm în aceste zile, fără să ne întrebe și fără aprobarea noastră, a simplificat cu desăvârșire viața fiecăruia dintre noi. Până acolo încât astăzi, poate exagerez, însă se poate observa în societate. Una dintre cele mai mari valori o reprezintă făina, drojdia. Dacă mergi în orice magazin, și am fost în 2 sau 3 magazine astăzi în Sighet, în momentul în care am cerut drojdie, doamnele au început să râdă. Am cerut spirit, la fel. Când a fost vreun moment în istoria recentă sau mai îndepărtată, când să ai făină, să ai drojdie, să ai un pic de spirit, îți asigura viața. Astăzi astea sunt valorile. Viața a fost redusă de la ceea ce am cunoscut și trăit noi până de curând la, ar zice unii, cele mai primitive nevoi umane. Eu nu le-aș spune primitive, ci mai degrabă fundamentale. Și aici enumăr câteva lucruri. În următoarele zile, viața se definește prin familie. Stai acasă, stai cu familia. Viața, în sfârșit, pentru foarte mulți dintre noi, o să însemne în aceste zile familie. Și ăsta e un lucru bun. Poate în prea multe zile nu ne-am făcut timp pentru familii. Acum suntem forțați să stăm aproape de copii, de partenerii noștri, de părinții noștri. Și ăsta e un lucru bun. Viața în următoarele zile, dincolo de familie, înseamnă hrană, supraviețuire și Dumnezeu pentru cei care cred în existența Lui. Pentru alții, fatalitate, hazard și așa mai departe. Viața s-a redus, după cum vedem, la aceste câteva nevoi fundamentale. Parcă sfidând orice progres tehnologic, academic sau de orice alt fel, dintr-o dată nu ne mai interesează atât de mult ce telefoane noi vor apărea. Dacă aveam în gând să-mi schimb mașina, parcă nu mai sunt interesat de lucrul ăsta. Sunt interesat să am făină, sunt interesat să trec cumva peste criza asta și mă gândesc în felul meu la Cel ce e deasupra mea, la Dumnezeu. De fapt, eu cred că în aceste zile noi nu trăim un coșmar. Vă spun de ce. Până acum, fiecare dintre noi ne-am încărcat viața, știți cum spune neprihănitul Iov, gol am ieșit din pântecele mamei mele. Așa a început viața, n-aveam nimic, nici haine, nici măcar un nume. Însă după aceea fiecare dintre noi ne-am umplut viața cu diverse diplome, carieră,
renume. Și lista poate continua. Averi, proprietăți, conturi și așa mai departe. Viața noastră de la forma inițială, atunci când am fost aduși pe lume, fără nimic, astăzi a ajuns să fie supraîncărcată cu tot felul de lucruri. Și realizând obiective unul după celălalt, viața noastră a ajuns să arate mai mult sau mai puțin cu un vis pe care l-am avut încă din copilărie. Eu visam să fiu fotbalist sau pastor. În ce privește a doua parte, visul mi s-a îndeplinit. Fiecare dintre noi, în momentul în care ne proiectam planurile pentru viitor, ne vedeam într-o ipostază sau în alta și poate le-am atins pe fiecare. Până acum am trăit visul. Circumstanțele actuale au provocat viața să se scuture de toate decorațiunile pe care le-am adunat în jurul ei pentru a o face cât mai strălucitoare. Se scutură viața pentru a fi din nou ce a fost la început. Și vreau să te întreb, acum când stai în casa ta, când știi că toți suntem egali, cum te simți? Pentru că acum nu mai contează dacă ești director sau intendent. Nu mai contează dacă ești medic sau asistent medical. Nu mai contează dacă ești simplu enoriaș sau preot. Nu mai contează dacă ești bogat sau ești sărac. Contează un singur lucru: să ai pita pe care să o pui pe masă. Contează al doilea lucru: cumva să reușești să te zbați, să supraviețuiești. Nu mai contează de nicio culoare că în birou la tine undeva stau afișate strălucitoare diplomele pe care le-ai primit până acum, realizările pe care le-ai făcut. Cu ce te ajută? Atunci când singura nevoie, stând în casă, se rezumă la pâine. Peste toate acestea însă, după ce am rămas, pentru moment, că o să treacă această criză, ne vom relua fiecare activitatea obișnuită. Însă în aceste zile, pe lângă faptul că am rămas fără realizările pe care le-am făcut, nu mai sunt importante acum. Ne dăm seama cât de mici suntem în lupta cu acest dușman despre care nu știm aproape nimic, despre care n-am mai auzit până acum. Știm că suntem mici. După ce închizi ușa casei tale și uiți că până acum 2 săptămâni ai condus o firmă cu 50 de angajați, uiți că ai stat în fața claselor de elevi, uiți că ai stat la amvonul unei biserici, uiți că ai dat la mână unui meseriaș, după ce uiți toate lucrurile astea și te retragi în liniștea vieții tale și te uiți la tine,
cu ce rămâi. Henry Martin, student eminent la Universitatea Cambridge din Marea Britanie, ajunge la vârsta de 19-20 de ani să primească cea mai înaltă distincție care viza cea mai remarcabilă realizare academică, în cazul lui în domeniul matematicii. Reușește acest lucru la 19 ani, să fii un nume, să fii o autoritate în matematică la vârsta asta, e lucru mare. Primește distincția, dar omul nostru se gândește că viața e mai mult de atât. Era departe de a fi visul împlinit al vieții lui. Și atunci, după ce întâlnește un misionar, un om care, luând Scriptura în mână, se duce și bate lumea în lung și în lat pentru a le vorbi oamenilor despre Dumnezeu, în inima lui se naște un gând, vreau și eu asta. Putea să aibă o carieră strălucitoare în Marea Britanie ca erudit. Însă îngenunchează și îl roagă pe Dumnezeu: Doamne, lasă-mă să ard pentru Tine. Și apoi ia drumul Indiilor, unde ajunge, învață limba, traduce Noul Testament în limba urdu și în limba persană. Aduce Scriptura aproape de oameni și apoi continuă drumurile și călătoriile prin lume până când ajunge în Turcia în 1812, la vârsta de 31-32 de ani, și moare de febră. Febră de care noi fugim în zilele astea. 31 de ani. Irosiți. Pentru ce? Priviți ce spunea el înainte de a muri. Era bolnav, slăbit și a dat seama că nu poate să meargă mai departe. Și spunea următoarele lucruri: O, când va face timpul loc eternității? Când se va arăta acel pământ nou în care va locui neprihănirea? Acolo nu va mai fi cu niciun chip, nicio ticăloșie care i-a făcut pe oameni mai răi decât fiarele sălbatice. Nimic corupt nu va mai fi acolo. Acesta e un om care înțelege ce e viața. Acesta este un om care știe ce e valoros. Acesta este un om care, intrând în camera lui, rămânând în solitudine, are ce să arate. Vreau să deschid Scriptura și să citesc din partea lui Dumnezeu o încurajare pentru tine în această seară. Noi care ne dăm seama că suntem mici și neajutorați, ne uităm la sistemele medicale din țările super dezvoltate și apoi ne gândim la noi. Ne rugăm, Doamne, să nu ajungă și la noi ca pe acolo, că suntem nenorociți. Ne dăm seama că suntem mici, ne dăm seama că suntem slabi. Nu ne vom putea compara niciodată cu Statele Unite, cu Germania, cu Franța, nici măcar cu Italia. Și priviți ce se întâmplă în Italia. Pentru noi, cei care știm
că viața noastră s-a simplificat până la nevoile fundamentale de hrană și de Dumnezeu. Citesc din partea lui Iisus Hristos. Luca 12, versetul 32. Nu te teme, turmă mică, pentru că Tatăl vostru vă dă cu plăcere împărăția. Și când am citit pentru prima dată turmă mică, să știți că nu m-am gândit la comunitatea credincioșilor adventiști de ziua 7-a din Sighet, ci m-am gândit la toți oamenii care în aceste zile sunt îngrijorați, caută răspunsuri, caută ancore în care să se bazeze. Iisus Hristos îți spune în seara asta: nu te teme. Poate că măsurile despre care am auzit aseară că s-au luat ne-au speriat în vreun fel. Vedem că libertățile noastre sunt limitate din ce în ce mai mult. Într-un fel sau altul, zilele următoare o să-ți lase impresia de război. Am fost scoși din zona de confort a vieților noastre, însă, dragii mei, noi nu trăim în un coșmar, ci în sfârșit putem să trăim o realitate crucială pentru viețile noastre. Aproape de final, vreau să citesc, potrivit cu cele spuse până acum, un verset din epistola apostolului Pavel către Romani, capitolul 13, versetul 11. Priviți ce sfat primim împreună de la Dumnezeu. Cu atât mai mult, cu cât știți în ce împrejurări ne aflăm. Dumnezeu nu vorbește în necunoștință de cauză. El știe pe unde trecem. Cu atât mai mult, așadar, cu cât știți în ce împrejurări ne aflăm, este ceasul să vă treziți în sfârșit din somn. Căci acum mântuirea este mai aproape de noi decât atunci când am crezut. Pot spune fără nici o rezervă că mântuirea este aproape, este la uși. Și știind lucrurile acestea, împrejurările despre care vorbește Scriptura nu sunt provocările și loviturile vieții, ci Scriptura spune, știind în ce timpuri ne aflăm, în ce timpuri? În timpurile mântuirii. Hristos stă să vină. Așa că Dumnezeu face un apel către turma aceasta mică de oameni, lovită, încercată. Nu te teme, turmă mică. Dumnezeu Tatăl îți dă cu plăcere înțelepciunea, dar este ceasul să vă treziți din somn. Mi-ar plăcea în această seară, când mergi la culcare, să-i spui lui Dumnezeu că vrei și tu să arzi în vreun fel pentru El. Și dacă va îngădui să trecem cu toții peste această încercare, atunci când îți vei croi din nou drumurile vieții, să ai grijă
să împlinești un cuvânt cu care voi încheia în această seară. Deschid din nou în Luca, capitolul 12, înainte ca Hristos să spună: nu te teme, turmă mică, Tatăl tău îți dă cu plăcere împărăția. Luca 12, versetul 31. Căutați mai întâi împărăția lui Dumnezeu și toate aceste lucruri vi se vor da pe deasupra. Dragul meu, te provoc să folosești această perioadă pentru o introspecție, pentru o evaluare personală. Să vezi până acum câteva zile care era definiția vieții tale, care era mândria vieții tale. Să te vezi acum mic și neajutorat. Ce ai să oferi? Și pentru numele lui Dumnezeu te invit să-L cauți pe El. Și atunci împărăția e deschisă pentru tine. Te invit să ne rugăm împreună. Tatăl nostru care ești în ceruri, până în aceste zile ne-ai purtat fără ca noi să merităm atâta bunătate din partea ta. Ne-ai purtat în brațele tale, ne-ai dat înțelepciune să avem realizări fiecare în carierele pe care ni le-am ales. Ne-ai bucurat cu familii frumoase și toate acestea prin harul tău. Dorim ca aceste vremuri tulburi să provoace în inimile noastre o dorință aprinsă după tine. Pentru a fi oameni frumoși în familiile noastre și în această societate. Îți mulțumim că ne-ai dat asigurări că nu avem nevoie să ne temem. Chiar dacă suntem mici, suntem neajutorați, suntem limitați în posibilitățile noastre. Dă-ne împărăția ta. Facă-se voia ta în viețile noastre, pentru că te-am rugat în numele lui Iisus. Amin. Domnul Dumnezeu să binecuvinteze familiile dumneavoastră, orașul nostru, medicii care se ocupă de cei bolnavi și pe toți cei care îl caută din inimă curată să ne binecuvinteze cu mântuirea Lui. O noapte bună!